Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod din Skyblock. Astăzi jucăm fără David, că nu l-am fost conectat la ora asta și trebuie să jucăm fără el acum, că este puțin cam târziu și el nu este conectat la ora asta, dacă o să televizorul, scuze. Și să vă zic. Am făcut aici contură, aici vom face o fermă de copaci foarte mare, așa că în episodul ăsta sper că nu vă deranjează că am făcut doar conturul. Atâta tot am făcut, nu am făcut cine știe ce. Și noi va trebui să o umplem aici, în episodul ăsta. Să spunem niște cobblestone la prăjit. Pe aici mai este frumos, să spunem aici niște. Aici nu e nimic. Dacă bun, nu vedeți să vă bucați. Pun și pe aici. Bun. Îl pun și pe aici și pe aici. Și acum hai să umplem. Vreau să facem aici o să fie mulți copaci, că am văzut că și serverul ăsta poți iei, știți bănuți de ce? Să-ți dau sunetul mai încet, cred că s-au duplat tare. Așa. Știți că pe serverul ăsta trebuie să cumperi niște bănuți ca să poți să-ți iei diferite chestii din cobblestone, fier, diamanți și am văzut că din blocul de copaci la neprelucrate poți să iei bănuți dintr-un stack și să facem și o fermă de copaci, totodată o să ne ajute cu lemn, că vreau să facem, dacă o să mai strângem noi, să facem încolo o căsuță așa și ferma aceea de pe penască o facem, cred că o facem în episodul care vine, da? Că avem, pentru că nu moare deloc. Și putem face în episodul ăsta dacă terminăm să umplem aici tot. Să nu vă plictisesc. Și destul de târziu când filmez eu acum. Așa că de asta nu a fost conectat David. Dacă era sigur că îl sunam și pe el ca să filmăm, dar nu l-am fost conectat așa că filmez singur. În episodul care vine s-ar putea să apară David sau nu, niciodată nu știu. Și spuneți-mi din episod, aș vrea să mai bag pe cineva să vină cu noi pe insulă. Nu știu, spuneți. Tot ca jos, nu știu, este... Spuneți-mi în comentarii de ce blocul slab-ul se lasă în jos. Nu în licalul, că nu mai pun așa. N-am ce funcționat chestia asta. Mai avem mulți. Dacă eram 2, terminam mai repede. Dar așa nu putem. Așa. Și din nou am filmat încă un episod de Escapist. O să postez, cred că mâine. Și dacă veți episod de Skyblock și apreciați seria, dacă vreți, poate să apar câte un episod la 12. Eu pot să-l postez, n-am treabă. Poate să fie în cazul care nu o să postez, de exemplu, azi. Azi, acum e azi, dar la voi o să fie ieri, când n-am putut să postez, pentru că am fost la Botoșani și n-am avut timp. Și acum filmez eu noapte și nu pot să rândez, trebuie să mă acuc și eu. Știți? Și că, nu știu, că nu cred că vom mai face și asta, că avem mult de umplut aici. Foarte mult. Eu n-am făcut așa, eu am făcut așa. Este cam... Nu merge bine asta, nu știu ce. Așa, azi că avem un stack și la. Ce am pus acolo? Dar nu vedem nimeni. Încet așa umplem. Și puteți, dacă vreți, puteți să lăsați un comentariu în care
Zice, ce construcție ar vrea să facem? Ce ferme, orice vreți voi, o casă. Dar nu să lăsați comentarii la banal, o casă. Sau o fermă. Nu vreau să lăsați așa. Vreau să lăsați comentarii care spuneți ceva. Care să faceți. Fă o fermă de nu știu ce. Cu așa, știți? Hai să luăm înapoi. Nu știu ce. Cred că știți mereu că nu dai repede cazi și dai repede să, dar ai fost acolo mor. Cred că din cauza că m-aș fi tot tu cazi și m-aș fi, ai căzut și cazi tot așa. E o logică, nu dacă pricepeți să vorbesc eu că, nu știu, nu mă exprim chiar foarte bine, nu pot să mă exprim încât să înțeleg toată lumea. Cât mai bun, mai avem totuși ceva. Mă joc pe ei. Așa. Cred că nu mai avem chiar mult de umplut aici. Cred că televizorul ăsta tare. Haide. După ce termin aici slave-urile astea, spun altele. Și o să trebuiască să, nu știu, niciodată nu minez destul încât, și David mai minează, și care îi mulțumesc că face asta. Niciodată nu minez destul încât să termin aici. Stai bloc, dar când nu mă apucat, vreau să fac ceva. Facem asta. Și nu, dar mai avem de acum de aici. Și cum mai aveam o insulă cu David, aceea când ne jucam noi server de afară să filmăm, aveam chiar multe prieteni, era tot dimensiunea asta, că am ținut minte dimensiunea și făceam de harmos, dar creșteam un stop, nu știu ce. Mai aveam pământ să mă duc. Și am mai făcut să bucăți bun. Nu mai avem de stai puțin. Pun așa. Aici nu trebuie. Nici aici. Aici unde nu trebuie să las. Asta o să mai fac eu niște... Trebuie să mai plece puțin pământ. Ce dacă fac eu asta? Nu se supără nimeni. Așa. Eu. Și acum să fac dispar. Uite ce asta. Lăsați că știu cum să fac. Mai dintre blocuri. Punem apa, uite așa. Fac așa. Piu. Trebuie să fac așa. Mă gândeam eu fac. Și... Bun. Sus. Bun. Deci să nu crezi că stai urât chiar așa de urât. Dacă nu este chiar așa de urât. Dacă spacem așa. E mai frumos așa. Mai trebuia nici pământ și nu mai minam eu cum am cu un stack. Nu avem chef. Hai să facem aici. Punem așa. Așa. Și punem și așa. Și cum vom face așa. Ca să nu stă urât așa, să duc apa în jos. Că nu mi faci chiar mare episodul ăsta, trebuie să mă culc și eu cu așa. E somn, oricui e somn, dar... Nu știu, dar mă aud prea încet în video, nu știu de ce. Eu vorbesc cum vorbesc eu și cred că mă aud destul de bine.
De la un mult. Hai să minimăm puțin, trebuie să minimăm. Doamne, mă gândeam că să facem bedrock. Trebuie să minimăm. Sau nu știu, nu dacă trebuie să minimăm. Dar nu mai avem. Nu avem multe bucăți. Ce facem? Hai să mai umplem aici, cât mai avem aici, la sfârșit. O să strâng eu un episod în care vine mult cobblestone și o să fac. Nu. Să spun așa. Bun. Bun. Și acum iau asta. Dar noi nu avem de ce ăla? Stai, ăsta ce e? Pumpkin. Nu mai ce cu mânca. De ce nu avem sapling? Nu se... Cum se numește ăla? Scriu la mine. Cobblestone. Bară workshop. Cred că s-o de pretare televizorul. Scuzați-mă, nu o să mai întâmplă și ceva. Stai să spunem așa, cred că încă după acel episodul. Să-mi filma prea puțin. Ok, peste 10 minute, hai că e binișor așa. Mă scuzați-vă și o să fac episodul ca bine mai lung. Și că l-am făcut episodul trecutul destul de lung, 20 de minute era așa. Așa, hai să vedem aici fermii. Deci, să luăm. Deci, pumpkin melon. Așa, prima, așa. Hai să ne ducem la bară fixă. Luăm 2 diamante, că au făcut aici, dar multe diamante. Și îi mulțumiți voi în video. Nu în comentarii, în secțiunea de comentarii, să mulțumim. Așa că, hai, deci facem de acolo. Și aici o să pun petul, trebuie să spun. Știți, cam așa vine. Bun. Cred că aici vom încheia. Stai ăla încă. Dacă filmez prea puțin, nu știu, stai filmez puțin. Filmez. Aici vom încheia și noi acest episod. N-am făcut cine știe ce, pentru că e destul de noapte și eram scat. Și trebuie să mă culc și nu a fost nici David, nu am găsit comunicat. Dar în episodul care vine vom continua această fermă. Ferma de pe care am făcut-o. Și vom continua ferma de copaci. Voi strânge mult cobblestone off camera. Trebuie să cumpăr bănuți de chia, să fac, nu mult. Și e mult totuși așa, off camera trebuie să strângi cam mult cobblestone. Cred că asta a fost cu episodul de azi. Ne revedem data viitoare. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai aveți episoade. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!